Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Luna august va aduce în general un regim termic al aerului destul de ridicat, comparativ cu mediile multianuale ale perioadei, în timp ce la nivel de precipitații cantitățile vor fi deficitare în aproape toată țara, dar în special în regiunile sudice și sud-estice. Un nou val de căldură revine în întreaga regiune în intervalul 3-16 august. Temperaturile vor ajunge la valori de 36 de grade Celsius, în timp ce nivelul precipitațiilor va continua să fie scăzut și doar cu mici reprize de ploi slabe și de scurtă durată. După un weekend cu temperaturi puțin mai scăzute, urmează o săptămână caniculară. Mâine vremea va continua să se încălzească, devenind călduroasă, izolat, caniculară în vest și în sud. Cerul va fi variabil la senin, dar cu unele înorări la munte și în extremitatea de vest, unde doar izolat vor fi averse și posibil descărcări electrice. Vântul va fi în general moderat în sud și în sud-est și va sufla slab în restul țării. Temperaturile maxime se vor încadra între 29 și 36 de grade Celsius. Să vedem ce temperaturi ne aduce ziua de mâine. În Maramureș vom avea temperaturi cuprinse între 30 și 34 de grade Celsius. În Crișana vom avea o maximă de 34 de grade care se va înregistra în întreaga regiune. În Transilvania avem temperaturi care oscilează între 30 și 35 de grade Celsius. În Oltenia mercurul urcă doar până la temperatura de 35 de grade Celsius. În Muntenia vom avea vreme frumoasă și temperaturile vor fi cuprinse între 33 și 35 de grade cu 35 de grade în capitală. La mare vom avea parte de temperaturi frumoase care oscilează între 30 și 32 de grade Celsius. În regiunea noastră, în Moldova, vom avea temperaturi bune pentru această perioadă, ele oscilând între 29 și 33 de grade cu maxima regiunii în județul nostru, în județul Iași. În orașul nostru, în Pașcale, mâine vom avea o temperatură de până la 30 de grade, dar se va resimți ca una de 32 de grade Celsius. Mâine vom avea un cer predominant însorit. Atât despre prognoza meteo. Sunt Ana Maria Iripate și până data viitoare când ne vedem, rămâneți pe BIT TV. Numai bine!